Într-o lume în care conexiunile virtuale pot transforma vieți reale, există oameni care au înțeles puterea comunității. Unul dintre acești vizionari este George Vereș, fondatorul și administratorul celei mai mari rețele de grupuri Facebook din România. Prin dedicare, perseverență și o viziune clară asupra comunicării digitale, George a reușit să creeze o rețea care astăzi conectează sute de mii de români, fie că este vorba despre locuri de muncă, servicii juridice sau sprijin comunitar. George Vereș este un antreprenor român care a înțeles de vreme potențialul mediului online. Pasionat de oameni, comunicare și dezvoltare, el a început să construiască o comunitate digitală încă din perioada în care rețelele sociale abia începeau să se impună. Prin muncă constantă, printr-o strategie bazată pe transparență, interacțiune și utilitate, George a pus bazele unei rețele care astăzi numără zeci de grupuri tematice, fiecare având propria comunitate activă. Rețeaua construită de George Vereș este un adevărat ecosistem social, cuprinzând grupuri din domenii variate, de la angajări și servicii sociale până la consultanță juridică și networking profesional. Printre cele mai cunoscute grupuri se numără Oradea Jobs, o comunitate activă de peste 100.000 de membri, unde angajatorii și cei în căutarea unui loc de muncă se întâlnesc zilnic. Notari, executori și avocați din România, două grupuri cu același nume care adună mii de specialiști din domeniul juridic, locuri unde se discută cazuri, se oferă sfaturi, se stabilesc colaborări profesionale. Prin aceste comunități, George a reușit să creeze o punte între oameni, companii și profesioniști, contribuind semnificativ la dezvoltarea mediului de afaceri local și național. Unul dintre cele mai mari avantaje ale acestei rețele este posibilitatea de promovare inteligentă. Fie că ești antreprenor, profesionist liber sau companie, rețeaua lui George Vereș îți oferă ocazia să te prezinți în fața a mii sau chiar sute de mii de potențiali clienți. Vizibilitatea obținută prin aceste grupuri este una reală, organică și eficientă. Un canal de comunicare autentic construit pe încredere și interacțiune directă. Ceea ce face cu adevărat special proiectul lui George Vereș este impactul social. Această rețea nu înseamnă doar marketing, ci sprijin real între oameni. Zilnic, mii de români își găsesc locuri de muncă, colaborează cu specialiști, primesc ajutor juridic sau își dezvoltă afacerile prin intermediul acestor grupuri. Viziunea lui George Vereș merge mai departe, să transforme rețelele sociale într-un spațiu educativ, constructiv și orientat spre colaborare. Un loc unde românii se pot susține reciproc. George Vereș nu este doar un administrator de grupuri, ci un constructor de comunități. Prin munca sa a dovedit că în România există puterea de a uni oamenii prin scopuri comune și valori autentice. Fie că vrei să te promovezi, să îți extinzi afacerea sau pur și simplu să faci parte dintr-o comunitate activă și serioasă, rețeaua fondată de George Vereș este locul ideal pentru tine.